Batoane energizante, crocante, rețetă pentru 30 de batoane, 200 de grame de fulgi de ovăz, 100 de grame de alune tăiate puțin, 100 de grame de miez de floarea soarelui, se pun la copt pentru 5 minute la 180 de grade. După ce s-au răcit, se adaugă 100 de grame de fructe uscate. Eu am pus tafide și caise. Se adaugă 50 de grame de ulei de cocos și 30 de grame de unt de arahide, 60 de grame de miere sau mai mult dacă le vreți mai compacte, un sfert de linguriță de sare și se amestecă foarte bine. Eu le amestec cu mâna. Se răstoarnă în tavă pe hârtie de copt și se presează foarte bine cu mâinile umede. Se dă la cuptor pentru 10 minute la 160 de grade. Se taie cât e fierbinte și se lasă să se răcească în tavă. Se vor întări pe măsură ce se răcesc. Eu le tai în 6 și apoi în 5. Îmi iese astfel 30 de batoane cam de mărimea celor din comerț. Este o rețetă de bază și cam toate ingredientele pot fi înlocuite cu altceva. Întrebați-mă. Sunt gustoase, sănătoase și ideale pentru luat la pachet. Vă mulțumesc și vă aștept data viitoare. Gătiți cu drag!